Minge roșie, minge Barbie. Cine crezi că e mai bună? Dacă vi s-a părut mai bună Barbie sau mai bună mingea roșie, scrieți în comentarii care v-a plăcut mai bine. O să încercăm diferite moduri care e mai bun. Primul mod este golul, care e mai frumos. Vinclu. Mamă, vinclu. Deci mingea roșie a fost vinclu. Mingea Barbie, să o vedem. Și le-ai aruncat tot în pietre. Eu zic că mingea roșie a câștigat la primul mod. Modul 2, duble. Mingea Barbie, să o vedem la mingea Barbie. 1, 2, 3.